Bine ați venit în Bucovina! Bine ați venit în Bucovina! Bine ați venit, doamnelor și domnilor! În cadrul acestui videoclip veți vedea cele mai frumoase lucruri pe care le puteți face în Bucovina timp de 48 de ore. Să descoperim așa mănăstirile din zonă, pentru că la urma urmei sunt patrimoniu UNESCO cu un motiv, și să vedem mai departe care sunt celelalte obiective turistice în afara spațiului religios, să vedem ce obiective culturale, istorice, importante există în zonă. Pe lângă toate acestea vă vom prezenta și bucatele tradiționale specifice zonei, așa că așezați-vă confortabil pentru că urmează să fie un videoclip cu de toate: mâncare, istorie, religie și, de ce nu, povești din culise. Bucovina! And if you are not speaking Romanian, you will have subtitles here in English, sometimes also in French. And so activate the subtitles, you will understand everything that I am saying. Let's watch the video now! Ghiciți cine pleacă în Bucovina? Cred că ați văzut deja din titlu. Este 5:40, nu, 6 și ceva. Plecăm din București acum și sperăm să nu fie foarte aglomerat pentru că este 24 ianuarie. Noi la 7 dimineața către bisericile din Moldova, către mănăstiri cu muzică de club. Mamă, ce drum bun am prins până acum, mi se pare incredibil. Deci am ajuns la Buzău și am făcut sub 2 ore, a fost foarte light traficul. Asta e trenică. Bună ziua! Am ajuns în Bucovina, am tăcut din gură pe drum pentru că eram cam obosit și a fost un trafic așa, mai nu aglomerat, dar neplăcut, cu multe opriri, cu trenuri. Știți cum este drumul de obicei de la București până în Moldova sau Bucovina în general. Am venit să mâncăm la recomandarea gazdei noastre. Eu mi-am luat la primul fel un borș cu fasole și Andrei și-a luat un platou al hanului drumețului, ceva de genul acesta, arată foarte bine și abia aștept să mâncăm. Îți place? Da. Pâine caldă, proaspătă și borșul este senzațional, pur și simplu. Am gustat și eu de la Andrei acum și am rămas... Ia spune-ne, Andrei, cum ți se pare? Foarte bună mâncarea. E făcută bine. N-am mai văzut așa pahar de vin plin. Și asta e tochitura mea bucovineană și vreau să vă arăt ceva. Ce? Stai cu procurița pregătită. Hai să dăm drumul. Un preț foarte bun, mâncarea a fost excelentă. Ziua de 24 ianuarie 2025, care marchează unirea Principatelor Române, ne găsește la un simbol al României, un simbol al Bucovinei, respectiv Mănăstirea Voroneț. Este o mănăstire cu o poveste aparte și vreau să vă povestesc legenda și, cred eu, povestea adevărată a acestei mănăstiri. Ștefan cel Mare, deși cu toții știm că a fost un conducător foarte de succes, la vremea lui super popular, super successful man, a avut totuși și el o perioadă mai proastă. Știți cum se întâmplă în viața tuturor. Și pierdea luptă după luptă, luptă după luptă. S-a dus și s-a întâlnit cu Danil Sihastru și l-a întrebat ce să facă să câștige și el din nou luptele, că na, nu mai mergea bine afacerea. Și atunci Danil Sihastru i-a zis să mai lase luptele la o parte și să construiască și el o mănăstire. Ștefan cel Mare a luat în calcul acest lucru și a avut chiar un timp record, respectiv și-a pus oamenii la muncă grea. În 3 luni și 3 săptămâni a fost gata în anul 1488. Și ce se remarcă și toată lumea știe despre Voroneț este albastrul său, azuritul său. Nu degeaba zicem albastru de Voroneț. Ceea ce este cu adevărat impresionant în spatele acestei culori este rezistența sa de-a lungul secolelor. Vorbim de anul 1488, deci secolul 15, de 550 de ani, dacă nu mă înșel, am făcut repede calculul, cred că nu sunt chiar 550, dar oricum 540-ish.
și este o culoare deosebită prin faptul că se zice că pictorii moldoveni, bucovineni de la acea vreme, au folosit un azurit, un anumit minereu natural pe care l-au incorporat în cadrul vopselei de a ajuns să fie atât de rezistentă. Pictura în sine este una fascinantă. Vorbește despre o luptă între îngeri și demoni, despre un pod, despre suflete prinse la mijloc. Această poveste este una despre bine și rău, despre câștig și pierdere și despre rai și iad. În funcție de fiecare și de povara pe care a adus-o de-a lungul vieții, unii au ajuns să fie cuprinși de demonii care sunt desenați pe mănăstirea Voroneț, în timp ce alții sunt purtați pe aripi de îngeri în rai. Este o poveste cu simbolistică puternică. A fost un motiv de mândrie și cred că încă este, fiind una dintre cele 8 mănăstiri incluse din Bucovina în patrimoniul UNESCO. Intrarea este de 5-10 lei în funcție de gradul dumneavoastră de maturitate și minoritate și trebuie emoțională să plătiți trebuie să plătiți exclusiv cash. Recomand să veniți cu cash atât pentru intrarea la biserică, cât și pentru intrarea la parcare, pentru că altfel nu puteți să plătiți decât cash. Parcarea este 5 lei pe oră și noi nu mai avem bani să prelungim parcarea, așa că trebuie să vorbesc foarte repede ca să putem să mergem repede să vizităm, tragem câteva imagini și ne întoarcem. O să vedeți și o să vă arăt începând din acest moment imagini cu mănăstirea și cu drumul până la mănăstire, pentru că este tixit de magazine și de tarabe. Eu cred că într-adevăr se consolidează cumva o lume comercială în ceea ce ar trebui să fie spiritual și religios. Dar vă zic sincer, mie îmi place să am o langoașă pe drumul meu de la biserică spre mașină, așa că pe mine nu mă deranjează această comercializare a acestor zone foarte populare turistice. Mă bucur că am de unde să îmi iau apă, mâncare și pot să mă mai uit și eu la un suvenir, două și să văd dacă o să îmi placă ceva, deși rar se întâmplă să mai îmi placă ceva. Plouă foarte tare, suntem cam singurii rămași afară și sper că v-a plăcut până acum introducerea în ceea ce înseamnă un simbol al Bucovinei și să rămâneți cu noi până la final pentru a descoperi celelalte obiective turistice minunate din zona aceasta extraordinar de bogată. Deci neapărat să veniți cu cash aici. Este o deosebită locație, este foarte frumos. Să știți că s-a închis totul, era totul deschis când noi am venit, dar pentru că plouă foarte tare și plouă peste inima mea. place. Doar cu litere scriu versuri de parcă sunt la lucrurile simple mă inspiră. Da, mama! Crezi că eu nu știu limba pisicilor? Am și eu pisică acasă. A atins un punct, nu? Zi sincer. N-are voie în interior, am aflat acum. Și de asta stă ea numai așa la margine. N-are voie fix în interior, în magazin. Și stă exact la graniță. Și o cheamă Miau. Fie ploaie, fie vânt, noi Bucovina o vizităm. Aoleu, ce murdară e camera respectivă. Am intrat la Mănăstirea Humorului. Costă 10 lei de persoană. Tot așa, plata cash. Văd că este și în renovare, ceea ce este minunat. Mă bucur că se investesc bani în menținerea și întreținerea acestor mănăstiri. Da, da. Deci mănăstirea este asta, care este în renovare și nu-i deschisă. Am ajuns la Mănăstirea Humorului și vreau să vă zic... Cu H, nu umorului, cu H. Humorului. Și vreau să vă zic că am primit și merișor la intrare. Ne-a dat merișor. Nu știu dacă mere, două mere, nu merișoare. Merișoare e altceva. Merișoare. Gen. Da, da, nu. Gen merișor, un număr. Pe număr. Bine, un număr. Două
Două. Și se intră pe bază de contribuții personală de fiecare cât vrea. Și a deschis-o doar pentru noi, nu mai este nimeni altcineva. Suntem noi și încă 4 persoane. Toate mănăstirile noastre au tot felul de desene cu simbolistică legată de regi și de Dumnezeu, cum mănăstirea reprezintă un cadou, o ofrandă. Și aici e biserica mai mică, de lemn, care e mai încălzită. E foarte frumoasă, autentică. A fost o experiență frumoasă la Mănăstirea Humorului, chiar dacă este în renovare și nu puteți să vedeți desenele de pe mănăstire din exterior. Merită să veniți, puteți să intrați, în interior sunt foarte frumoase și sunt două corpuri mănăstirești bisericești. Cred că până la vară va fi gata, perfectă pentru vizită. Și acum vreau să mergem înapoi la cazare pentru că a plouat și ne-am făcut ciuciulete și să vă arăt și cazarea. Este foarte frumoasă. Abia aștept să vă arăt imaginile, să-mi spuneți în comentarii cum vi se pare. Vila Boem este vila la care noi vom sta timp de 2 nopți. Este localizată în Gura Humorului, are parcare privată, aer condiționat, este extrem de spațioasă sub forma unui apartament, dotat și cu o kitchenetă și, din punctul meu de vedere, un frigider și aparatura super estetice se potrivesc minunat în contrast cu lemnul de la parchet și de la mobilă. Aceasta este partea de vestibul, are 45 de metri pătrați, avem inclusiv merele de la mănăstire de care v-am zis. O să avem mâine dimineață cafea. Și acesta este televizorul, este în living și asta știu că îl supără foarte tare pe Andrei. Da. Pentru că nu-l avem în dormitor, dar lasă că asta e, de asta am luat laptopul la noi, știam noi ce știam. Bucătăria mi se pare the most aesthetic, efectiv ador. Uitați ce frumoase sunt componentele sale. Și frigiderul oricum. Pff, love it all the way. Ia să-l vedem și în interior. Yes. Bun. Baia cu duș, cadă, foarte frumos. A costat 575 de lei pentru 2 nopți. Un apartament de 45 de metri pătrați, parcare, aer condiționat, anulare gratuită și localizat în Gura Humorului, foarte aproape de magazine, Penny, Lidl, restaurante. Gazda a fost extrem de treabă. Ne-a arătat tot felul de trasee, locuri în care să mergem prin zonă și care este traseul. Ne-a dat chiar și hărți, deci mie mi-a plăcut foarte mult. Dacă mai și dormim bine, 10 din 10. Și am găsit și în dulap cafea, ceai, zahăr și miere. Mâine dimineață o să bem cafeaua unde v-am arătat în imaginile precedente sau chiar acum, de fapt, la montaj. Doamne, cum ninge în Gura Humorului, nu-mi vine să cred! Bună seara! Dacă fundamental o să fie și mai depus la gărbada. E foarte frumos. Am ieșit la cină și vreau să vă zic că ninge în Gura Humorului pe 24 ianuarie. Incredibil! Este minunat, mai ales că noi mâine mergem cu mocănița și poate avem o șansă să vedem așa un peisaj iernatic, frumos, cu zăpadă.
Deci am venit la o împingitava, Damone se numește, și vreau să vă zic că pe tot ce vedeți aici am dat 36 de lei. Când au zis 36, eu am zis plătim împreună și mi-a zis da, plătiți împreună. Am crezut că doar astea, fac, da. doar asta, că eu așa sunt obișnuită la București, 40 de lei, un șnițel cu piure, 40 de lei jos. Ia zi, bun? Ok, da. Și savarină cu gem, cât ai dat pe ea? 8 lei. Arată sensational. Ia mai întoarce. Ia. Baby. Și asta e 10 lei. Și 10 lei. Mâncarea a fost foarte bună. Ne place foarte mult aici. Mâine ne întoarcem în acest loc. Foarte bun. Bună ziua! Este ziua 2 din Bucovina, o începem de vreme, este ora 7:50. Suntem gata de plecare, urmează să avem astăzi o zi plină. Mergem mai întâi către Mănăstirea Moldovița și ulterior avem la ora 10 plimbare cu mocănița Huțulca. Noi avem fix camera asta de deasupra, la intrare. Fix asta e camera noastră, așa arată cazarea din exterior. Este foarte îngrijită și foarte frumoasă. Aveți și parcare privată, e chiar foarte ok. Pentru a vizita Mocănița ne-am făcut rezervare pe net. Se poate plăti doar cash, dar trebuie făcută rezervarea în prealabil pe site-ul lor ca să aveți loc, să prindeți loc. Vă selectați orarul când vreți să mergeți și atunci puteți să plătiți cum ar veni împreună cu rezervarea, dovada rezervării la gara Mocănița Huțulca din Moldovița. Ce imagine superbă! Prima oprire a zilei este Mănăstirea Moldovița. Foarte repede o vom vizita înainte să mergem cu Mocănița. Facem 35 de minute până acolo, din Gura Humorului, într-o zi de sâmbătă cu liber național. Deci este o distanță scurtă. Asta voiam să vă arăt. Cuțacu! Ia! Bă, ce frumos ești! Mare. Bă, ce frumusețe! Bună, Cuțacu! Ești mai mare ca mine, mi-e puțin frică de tine, mama! Vai, ce mare Cuțacu ăsta! Bună ziua! Bună dimineața! Ne aflăm la Mănăstirea Moldovița să cunoaștem mai bine oamenii și animalele din zonă, care sunt absolut minunați, respectiv minunate. Mănăstirea Moldovița a fost construită în 1532, deci la 50 de ani distanță de Mănăstirea Voroneț. Aceasta nu a fost ridicată de Ștefan cel Mare, care este celebru și renumit pentru mănăstirile și numeroasele mănăstiri ctitorite în Moldova, a fost ridicată de fiul său, Petru Rareș, cel care a domnit după Ștefan cel Mare în Moldova. Petru Rareș a avut și el un șir de victorii și știa de la tatăl lui că e bine să ridici o mănăstire odată la ceva timp ca să-ți continui șirul de victorii. Cel puțin așa se zicea. Prin urmare, și-a adunat din nou oamenii cei mai talentați, cei mai buni din zonă să îi construiască o mănăstire deosebită, o mănăstire foarte frumoasă, are aspectul unei biserici fortificate, cu ziduri foarte groase și foarte
frumoase. Eu mă tot uit că pică zăpadă de pe sus și mă uit să văd ce se întâmplă. Sunt Se așa... tot aud sunete. Da. Dacă Voronețul este recunoscut pentru albastru de Voroneț, Mănăstirea Moldovița este recunoscută pentru galbenul său deosebit de frumos. Este un fel de auriu, așa, muștar, un galben foarte frumos pe care îl vedem mai ales în aureolele sfinților și este deosebită dacă stăm să ne gândim la diferența între desene. Voronețul reprezintă judecata de apoi, Voronețul prezintă multe scene religioase. În schimb, Moldovița, pe lângă scenele religioase, are și farmecul său prin faptul că prezintă scene istorice. Dacă vă mai amintiți în episodul din Portugalia, în Porto, vă ziceam de Azulejos și cum Azulejos erau desene care apăreau pe pereți pentru a spune o poveste pentru persoanele chiar și care nu știau să citească, pentru analfabeți. În secolul 15-16, bineînțeles că erau foarte mulți analfabeți, așa că puteai să transmiți informația prin intermediul picturilor de pe mănăstiri. Prin urmare, Petru Rareș și-a dorit să surprindă pe această mănăstire asedierea Constantinopolului. Mi se pare fantastic, efectiv, că avem și am vizitat când eram mic aceste mănăstiri, dar nu mi-am dat seama de ce se află pe pereți. Vedeam o culoare frumoasă, vedeam un aspect frumos, dar n-am înțeles niciodată cât este de interesant să vezi picturi care emană și transmit atât de mult. Asedierea Constantinopolului pe o mănăstire în Bucovina, în România, din secolul XVI. Este excelent, nu este intrare aici. Mi se pare printre cele mai frumoase mănăstiri, sincer, pentru că este foarte liniștită și e o energie a locului. E un sentiment foarte plăcut să ne aflăm aici. Pe partea aceasta de mănăstire nu s-a conservat la fel de bine desenul, pentru că, bineînțeles, este în funcție și de poziționarea bisericii și de cum bate vântul, cum bate furtuna, că nu sunt doar rafale de vânt puternice în această zonă, după cum vedeți și acum este zăpadă. Îmi dau seama că acum 5 secole era o iarnă mult mai agresivă decât avem noi acum, dar tot este foarte impresionant când te gândești cât este de bine menținută pictura pe partea cealaltă, având în vedere că aici s-a șters. Este excepțional în orice mod și în orice caz. Și toate desenele sunt excelente, transmit foarte mult, simbolistica este super puternică. Deci am ajuns aici la gara Mocănița, acolo este locomotiva pe diesel. Dacă o alegeți, durează doar o oră jumătate călătoria. Și acum mergem să-i arătăm rezervarea. Pe mail. Bună ziua, pisica! Băi, dar toate pisicile de treabă aici? Băi, prințeso! Așa arată, noi suntem vagonul 6. Recomand să vă luați bilete dinainte rezervarea, chiar dacă trebuie să plătiți aici. Trebuie să plătiți cash, 60 de lei de persoană, 120 de lei amândoi. Și durează 3 ore, plimbarea completă până la Argel. Yes! Să zic, să înceapă călătoria cu Mocănița. Și am intrat în Mocănița. Noi avem vagonul 6. Este momentan gol. Arată foarte de pe timpuri. Miroase a gaz. Cred că o să se pună Andrei să știe locomotiva. Mocănița Moldovița Huțulca este în vigoare, în funcțiune încă din 1888. Asta este defect profesional, nu mai râde de mine. Și a funcționat până în 2001 drept transportator de lemne. Și din 2001 a fost exploatată exclusiv pentru scopuri turistice. Plimbă turiștii, este și opțiunea 1 cu motorină. Nu este la fel de estetică din punctul meu de vedere. Dacă tot mergeți, eu zic să o alegeți pe aceasta de 3 ore, pentru că în primul rând aveți 45 minute pauză să mâncați și în al doilea rând aveți efectiv motorul cu aburi, locomotiva cu aburi. Asta este partea cea mai interesantă. Mai multe despre motorul cu abur în episodul Enciclopedia lui Andrei, care urmează în 3, 2, 1... Enciclopedia cu Andrei. Ia spune-ne, Andrei, mai multe despre motorul cu aburi? Cum funcționează motorul cu abur? Te interesează? Păi, Mult spus interesează, dar... nu te interesează? Păi hai să ne gândim așa.
până la un punct este cam la fel procesul ca atunci când faci țuică. Încălzești un lichid care se transformă în abur și se duce într-un decantor. Doar că la țuică apoi îl răcești astfel încât să iasă țuica și la motorul cu abur, acel abur ajunge într-un motor, în cilindrul motorului, de unde mișcă un piston sus-jos, așa, sus-jos, sus-jos, cum îl mișcă, așa, și la piston este conectată o bielă manivelă care transformă mișcarea liniară într-o mișcare de rotație. Și așa se învârte roata. Exact. Transformă așa în așa. Asta a fost. Faca negru ăla. Mulțumim pentru ora de enciclopedie, Andrei. O lua pisica în brațe, mor. Aveți grijă la viteză care avem. Rău de viteză, închideți ochii. Cincetișor merge maxim 30 de km la oră. Vrei să vorbim despre accidentul care a fost cu acest vehicul în timp ce suntem în el? Au murit câțiva oameni. Au murit oameni? Ba da? Andrei, pe punctul de a vedea că am dreptate ea. Nimeni nu a fost rănit. Mă rog. Ce fain e așa! Și soare, și ceață, și zăpadă. Efectiv, am prins cea mai frumoasă zi. Nu există.
ziua! Oh, iubitul micu! Acum ajungem, da. Yes! Yes! Ia uite ce frumos! Hei! Ce? Extraordinar! Și cu băutura și o grămadă de mâncare. E foarte tare. Mâncare niciodată. De fapt, spate. Nu ai zălină. Ia-mi un frigăruț. Deci vreau să vă zic că mâncăm tradițional. A costat tot ce vedeți aici 150 de lei, 157 de lei. O să mâncăm tradițional, frumos. Avem bulls împreună cu șorici. Ăsta n-am luat, nu? Nu. Piept de porc cu mici și cu vin fiert pentru mine. Doamne, cât de bun este! Incredibil, efectiv. Și când te gândești că pentru alții cea mai mare bogăție e faptul că au și ei niște cartofi prăjiți și o gofră. Nu dăm nume. Hai că-l iau. Doamne, ce frumusețe! Experiența a fost foarte faină, mi-a plăcut foarte mult. Aveți 45 de minute aici, timp în care puteți să mâncați. Mâncarea este foarte bună, să știți. Șoriciul nu mi-a plăcut că putea să fie mai ars, dar în rest mâncarea a fost super bună și mi se pare o idee foarte bună să mergeți cu mocănița. În vagon miroase a petrol, a motorină, și când numai la noi miroase așa în vagonul 6. Nu știu ce să zic, e destul de deranjant. Dacă stați în vagoanele din față, o să vă dea destul de tare fumul negru în față, cum ar veni. Foarte mișto gândit totul. Aici ai mâncare, aici ai mocănița, cobori din ea, mănânci și e foarte faină ideea. Pa, Capri! Pa, pa! Chiar dacă a mirosit așa motorină și a benzină, ăsta a fost singurul mare dezavantaj. Am avut un ghinion că am venit într-un vagon care era încălzit cu motorină. Da. Dar în afară de asta, mi s-a părut foarte frumoasă plimbarea, peisajul, am prins zăpadă, m-am simțit foarte recunoscătoare că am avut și zăpadă și ceață și a fost foarte frumos, inclusiv vremea, nu mi este frig, e o vreme foarte plăcută. Acum începe să topească zăpada, că gata, am terminat noi excursia cu mocănița și nu mai e nevoie. Aici e Pasul Palma, de fapt. E fain la Pasul Palma, e frumoasă tare priveliștea. Puteți să beți ceva, e relaxant, chiar e mișto. Bună ziua, Andrei, unde ai ajuns? Suntem la Chiria lui Daniel Siastră. Mă rog, Chilia, am făcut o glumă. Chiar ți-a ieșit bine glumă. Ne-a așteptat de bună. Și originală, n-am mai auzit-o la nimeni. E aici o bucățică mică de munte și... A, bă, că stau în muntele ăsta. Că vezi, nu prea mai sunt. Aici o bucată mică de munte. O stâncă.
Te uitai după alți pusnici? Credeai că au stat împreună Poate era și pusnici? Mihail Sihastru, poate era și Costel Sihastru, știu. Plus la poule. Il vous... Chilia lui Daniel Sihastru, acesta este și a fost un fel de mentor al lui Ștefan cel Mare, călăuzea pașii pentru a mai ctitori o mănăstire, în principiu, cam asta era predica lui principală. Mai ridică și tu o mănăstire și o să-ți meargă mai bine ulterior. Și chiar și alegerea locului mănăstirii Putna a fost influențată de Daniel Sihastru. Acesta este înmormântat la Voroneț. Nu am avut voie să filmăm în interiorul Voronețului. Intrarea este gratuită și este la o distanță foarte mică de mănăstirea Putna. Merită să veniți aici, un loc unde el s-a refugiat, a trăit ca un pusnic în solitudine, era înțelept, era blând și știa foarte multe pentru poporul său și pentru vremea respectivă. Se zice că el singur și-a săpat această chilie în munte cu propriile sale unelte. În interior este, mă rog, sumar. A dormit pe piatră, nu era nimic organizat. A dormit pe piatră. Acum ai niște băncuțe. Uite, stai așa. Nu erau băncuțele astea pe aici. Nimic nu era organic. Nu tucoșuri de gunoi, nimic. Noi am decis să mergem direct de la Moldovița către Putna și către chilia lui Daniel Sihastru, dar pe drum am trecut și pe lângă mănăstirea Sucevița și pe lângă Muzeul de Ceramică Neagră de la Marginea. Planul a fost cumva invers, respectiv să mergem cât mai departe, în punctul cel mai îndepărtat, Putna și chilia lui Daniel Sihastru, și ulterior să ne întoarcem la aceste puncte importante din Bucovina pe care vreau să le vizităm astăzi. Programul este redus până la ora 6-7 seara și este deja ora 3. A fost o zi foarte plină, sincer. Au fost multe activități și destul de obositor la Mocănița, deși nu am simțit în acel moment, dar faptul că am fost expusă la atât de mult gaz din ăla și la atât de mult motorină, monoxid de carbon, m-am simțit foarte moleșită toată ziua ulterior și cumva m-a durut puțin capul, nu a fost așa, nu am fost în vervă. Se vedea ca la Counter-Strike. Over enemy. Și referitor la Daniel Sihastru, el a trăit o perioadă foarte mare de timp, a trăit 80 de ani pentru vremea respectivă, având în vedere că trăia singur, pusnic, doar în tăcere, în meditație, nu avea niciodată parte de îngrijiri medicale. Sper că mă auziți că vorbește nenea asta mai tare ca mine. Pare că e din ăla cu Dar nu înțeleg. Fierul, nu? Ori are, Fierul. nu știu, are portavoce, dar ori e defectă, ori vorbește așa. Atențiune, se ține de nas. A, cumpără de astea. Yes. Și gata, mergem către mănăstirea Putna, mergem să vedem cum arată simbolul Bucovinei și din punctul meu de vedere al mănăstirilor din România. Abia aștept să vă spun mai multe despre legenda locului și cum a fost implicat chiar și Daniel Sihastru în aceasta. Cât de frumoși! Și am ajuns la mănăstirea Putna, o mănăstire fortificată foarte importantă, un simbol al Moldovei, al Bucovinei, dar și al României, aș spune eu. Haideți să o vedem în interior și să vă spun mai multe. Nu știu cine n-a auzit de mănăstirea Putna, dar vreau să vă zic o legendă pe care nu toată lumea o știe. În momentul în care Ștefan cel Mare se gândea, măi, oare unde să fac eu mănăstirea Putna? Era un plan grandios, măreț al domnitorului. Acesta a început să construiască în 1466, deci chiar la vreo câțiva ani după ce a început să fie conducătorul Moldovei, și își dorea să fie ceva grandios, măreț, care să rămână dovada puterii Moldovei, dar și să rămână un loc în care el și familia lui să poată să se odihnească pe veci. S-a consultat el cu Daniel Sihastru, s-a gândit el la mai multe opțiuni și chiar se zice că a visat și că Maica Domnului a confirmat faptul că ar trebui într-adevăr să tragă o săgeată dintr-un punct foarte înalt și în locul în care săgeata va cădea, acolo trebuie să fie ctitorită mănăstirea Putna. Prin urmare, acesta s-a dus în vârful unui munte ideal
și să zice că săgeata respectivă nu a căzut așa în mod normal, așa, ci a făcut așa, s-a dus pe o distanță foarte mare față de cum era firesc și uman posibil să tragi cu arcul și să ajungă săgeata. Și cum a urmărit-o? Nu știu, îți dai seama, probabil avea și un porumbel fermecat la câte puteri magice avea și la arcul ăla cu puteri magice, îți dai seama că s-a adăugat și un artificii inorog, mă rog, o dronă a secolului 15. Prin urmare... Dronă de lemn, bănesc. Exact. Când a căzut săgeata, chiar aici a căzut, în locul în care a fost și ridicată. Acest lucru i-a fost confirmat în vis de către Maica Domnului, faptul că a luat decizia bună, a fost construită în 3 ani, este uriașă, deci este, spre deosebire de toate celelalte pe care le-am văzut, este un întreg complex de clădiri care sunt incorporate în cadrul acestei mănăstiri Putna. Intrarea, nu știu dacă am plătit ceva, este gratuită, nu cred că vom plăti nimic dacă tot am intrat până aici. Avem bani oricum, dacă avem cash. Avem? Nu, mă refer că ieri n-am avut cash la noi, nu că suntem bogați. Andrei vă zice că avem bani. Avem. Nu știu de ce. Poate mama lui. Nu știu, dar de Ștefan cel Mare știu sigur că este înmormântat aici. Mie îmi place să zic că Ștefan este străbunicul, așa că, mă rog, poate un străbunicul, că știți că eu sunt de la Vaslui și îmi place să zic că sunt urmașa direct al lui Ștefan cel Mare, așa că deci tu ai 1,80 și el avea cât? 1,50? Da, avea mulți gagici la Vaslui, adică au avut zeci de copii. Sunt mari șansele să mă trag dintr-unul din... Tu arăța turcoai, că ți-am zis. Da, asta nu înseamnă că nu puteam să fiu și jumate Ștefan cel Mare și jumate dușmanul. E ca o poveste din aia foarte bună la telenovele. Strămoșul tău e Pașa Hasan. Sper că ne-am înțeles. Și hai să mergem să sau vizităm Sinan pe Pașa sau care mai erau pe aici. Să mergem, dar tot conducător să fie. Da? Mare șef. Oia. Mergem să vizităm pe Ștefan. Hai. Aici e fiul lui Ștefan cel Mare, Bogdan. Și acolo zicea că e doamna. E nora lui Petru Rareș, era soția lui Petru Rareș. Da, chiar este întreaga familie aici. Păi, doamna lui Ștefan cel Mare, deci soția, împreună cu fiii, chiar e întreaga familie. Și acesta e mormântul lui Ștefan cel Mare. Mi s-a făcut așa puțin pielea, adică e, tu știi? Scena morții lui Ștefan cel Mare. Și mai jos sunt sfinții. Și chiar lângă mormântul lui este el cu Dumnezeu și cu familia sa. Deci, într-adevăr, Ștefan s-a ținut de cuvânt. Toată familia lui este mormântată aici, vezi? Chiar e o mănăstire care cumva îi zice povestea lui Ștefan, vezi? Foarte fain, recomand, printre locurile mele preferate din Bucovina. Ceramica neagră din marginea este renumită în întreaga țară, este unică, fiind adoptată o tehnică din asta străveche de ardere diferită a vaselor. Să le vedem și noi. Și aici e atelierul. De ce drăguțe sunt astea? Ce drăguțe! Este unic și renumit în întreaga Românie acest centru de ceramică neagră de la Marginea. Ceramica aceasta neagră arată atât de luxos și de... Nu știu, nu mi se pare deloc arată a ceramică. E foarte diferită față de orice am văzut și mi se par foarte frumoase, adică au un aspect așa foarte luxury, elegant. Poate așa îmi dă mie senzația negru.
Nu știu ce e ăsta, dar eu cred că poate să fie folosit pe post de cană. Parcă mi-e frumos asta. Păi da. Nu? Și africană. Are nu direct africană, nu știu ce e. Nu știu, dar aș vrea să-mi iau ceva amintire de aici. Mi se par foarte, foarte frumoase. Uite ce frumoase e. Și nici măcar nu mi se pare de sau mai văd mai bine la cameră. Vă zic sincer, nu este mare lucru de făcut la centru de ceramică. În schimb, sunt foarte frumoase. E interesant să faceți aici o oprire între Putna și Sucevița sau invers, în funcție de cum aveți voi traseul. Am ajuns la Mănăstirea Sucevița, ultima oprire de pe ziua de astăzi, și spuneți voi că n-arată ca un castel. Toate mănăstirile au puncte comune, au trăsături comune ca poziționare, construcție, arhitectură, dar mi se pare că toate merită vizitate, pentru că au desene diferite, au tematici diferite și cumva și atmosfera e diferită de la mănăstire la mănăstire. Sper să faceți și voi un circuit al mănăstirilor, pentru că veți putea să vedeți altfel, din altă perspectivă, și să vă faceți propria voastră părere despre senzația pe care vă lasă aceste mănăstiri. Chiar aștept să-mi spuneți în comentarii care este mănăstirea voastră preferată. Nu cred, mă, că așa mici erau. Nu și la brade, stăteam lângă ușile alea, nu știi. Ia mai du-te odată. E amuzant. Deci, cu asta, cu Mănăstirea Sucevița, am încheiat noi traseul de călătorii de pe ziua de astăzi. Este ora 5, am început la ora 8:30 maxim. Am avut o zi plină, excepțională. Urmează și în seara asta să mergem să mâncăm unde am fost ieri, pentru că ne-a plăcut prea mult. Și să ne luăm din nou savarină din aia însiropată cu dragoste și gem de vișine, nu știu, senzațional. Eu merg cu spatele, da? Cineva dintre noi doi a vrut să filmeze acest moment. Mi se pare că merge bine cu piesa. Cuiva îi place mult aici pe ceață cu piesa asta. Deci să vedem, aveți în față Mănăstirea Putna. Punte ale vizite a 22 de kilometri și 100 de metri. Mai auziți mesaje. Da. Oh, un monastăr de umor, edifia Mises în 30, parlă logofet, motor, eu. Sau 20 de lei. Și un cănar. Deci pe lângă mâncare este și cofetărie aici și este excepțională. Mai ales asta. Asta e the best of the best of the best. Deci vreau să vă zic că mi-am luat shawarma și este foarte bună. Ai făcut așa cumva grill. Mi-am luat o shawarma mică și foarte fierbinte. Sosurile sunt foarte bune, sunt făcute acasă. Deși e așa mititică, adică plată, e foarte plăcută și bună la gust. Și ne-am întors la cea mai bună savarină de pe Terra. Cea mai bună. Efectiv, the best. Ziua 3. Hai să începem să ne pregătim. Am venit să ne facem cafeaua de dimineață.
Referitor la cazare, am zis că voi reveni cu update și cum mi s-a părut la final. A fost o cazare bună, am dormit bine, era liniște, am avut condiții bune, mai ales ținând cont de faptul că există temporizator pentru a ne regla noi singuri temperatura. Pentru noi subiectul acesta cu prea cald și prea rece mereu este o problemă și apreciez când avem posibilitatea să ne reglăm noi. Ceea ce nu mi-a plăcut și să zic ar fi așa un lucru de îmbunătățit ar fi faptul că recomand să fie 2 pături sau măcar o pătură mai mare pilota respectivă, pentru că nu reușea niciunul să se învelească complet tot timpul. Era mereu dezveliți pe jumătate pentru că nu e suficient de mare. Per total o cazare bună, cafea de specialitate, parcare, localizare bună, mai ales dacă doriți să faceți traseul pe care noi l-am făcut și să vizitați mănăstirile și atracțiile din zonă. Mi se pare chiar un loc foarte potrivit pentru a vă caza, în Gura Humorului mă refer, dacă nu vreți la această cazare la alta, dar Gura Humorului mi se pare un punct bun ca tabără din care să porniți pentru a descoperi zona. Mergem acum către Muzeul Oului din Vama. Urmează să vă spun eu mai multe despre el când vom ajunge. Este un muzeu unic în lume și este chiar la noi în România. Mama, dragoste lui mama. Vai, ce ochi frumoși ai de om, mama. Ai ochi de om, mama. Hai mă, nimeni nu vrea mângâiat? Hai mă, nimeni? Am ajuns la Vama, am parcat. Urmează să înceapă la 9 să se deschidă de fapt muzeul și atunci o să mergem și noi. Uitați ce liniște este, numai eu vorbesc și fac gălăgii pe aici. Mă rog, și cuței ăștia drăguți. Dar pentru că nu mi-a plăcut atitudinea personalului, am decis să nu-l vizităm. Dar vă recomand să mergeți dacă nu este 9 fără 5. Pentru că dacă nu trebuie să stați în frig, să-i așteptați până au ei chef să vă dea drumul, deși suntem singurii oameni de aici care au venit să viziteze. Este un muzeu unic, foarte multe ouă decorate, încondeiate, pictate în diverse moduri, de la diverse animale pe care le puteți vedea. Mi-ar fi plăcut să fac un documentar despre acest loc, dar chiar nu pot să tolerez genul acesta de comportament așa... Hai, las-o. Niciun ou nu merită asta. Ne-am întors la Conacul Coțubuhi să mâncăm, unde am mâncat prima oară, în Gura Humorului. E așa frumoasă priveliștea, nu e nimenea. Deschide la ora 9 și de data asta am făcut schimb de feluri de mâncare. Ce și-a luat Andrei data trecută, îmi iau eu și invers. Și am regândit acum repede tot traseul la o cafea în 5 minute și mergem la Suceava. Deci până la urmă mi-am luat eu platou, cum vă ziceam, al Hanului, pe care și l-a luat Andrei. Ce? Cârnațul ți-l dau complet. Avem și mici, mamă, dar de la mici o să-mi vină înapoi tot drumul, Andrei. Cum? Lasă. Și fasole bătută, vezi că o să fie cu usturoi din asta, adevărată, să știi. La noi așa e fasolea bătută și până la urmă Andrei a făcut schimb, mulțumim. Și-a luat el tochitură bucovineană, cum mi-am luat eu data trecută. Și în nicio oră am ajuns din Gura Humorului la cetatea de scaun a Sucevei. Am vizitat de asemenea eu când eram mică cu ai mei, veneam foarte des, vă dați seama, stăteam la Vaslui, mergeam mereu cu mașina la plimbare pe la munte și veneam destul de des aici la Suceava. Nu am putut plăti cu cardul și nu mai aveam cash, așa că am rezervat online. Se poate rezerva online dacă vreți să plătiți cu cardul și o să mergem mai întâi la cetatea Sucevei și ulterior la Muzeul Satului, este chiar lângă. Ce frumos este! Pe aici mergea Petru Rareș, pe aici mergea Petru Mușat cu Ștefan cel Mare și acum merg și pui de Tănăsuc și Moș Teoru în vacanță în Bucovina. Cetatea de scaun a Sucevei este una dintre cele mai puternice și mai importante cetăți din zona Moldovei. Este o cetate cu istorie, construită în secolul XIV la final de Petru Mușat. Deci
secolul XIV, anul 1390. Atunci a fost și mutată capitala Moldovei aici, la Suceava, și a devenit un foarte important punct strategic de conducere administrativă a Moldovei. Trebuie să ținem cont de faptul că și Ștefan cel Mare a avut o contribuție foarte importantă, pentru că în momentul în care otomanii și pericolul otoman a continuat să crească, Ștefan cel Mare a sesizat acest lucru și și-a dat seama că trebuiesc toate cetățile și bisericile din zonă să fie întărite, să fie fortificate. Astfel, dacă cetatea în sine a fost construită de Petru Mușat, cetățile din jur au fost consolidate și zidurile din jur ale cetății au fost consolidate de către Ștefan cel Mare în repetate rânduri în urma asediilor otomanilor, în timp ce a sesizat vulnerabilitățile zidurilor și le-a întărit pentru a deveni impenetrabile. Game of Thrones match. Ia să vă arăt cum arată curtea interioară. O imagine așa 360. Sunt tot felul de încăperi și de locuri pe care puteți să le vizitați, unde sunt machete, sunt organizate și amenajate cumva spațiile pentru a putea să vizitați, de exemplu, în interior, cum arătau, de exemplu, astea medievale, armele, unde erau turnurile de apărare, cu machete. E interesant, să știți. Dark și sumbru. Let's do this. Aici e monetăria aia. Ne așteaptă manechinele. Oricum, Suceava este o locație de văzut atunci când ajungeți în Bucovina. Vedea de aici Ștefan, toți otomanii cum vin. Jap, le făcea execuția de la distanță, remote. Inclusiv paraclisul mănăstirii, care era inclusă în cadrul cetății de scaun a Moldovei. Vreau să vă spun că mi-amintește enorm de sentimentul pe care mi l-au dat mănăstirile construite în piatră din Capadocia. Dacă nu ați văzut vlogul, este printre primele mele vloguri pe care le-am făcut din Capadocia și este un loc unde s-a născut creștinismul, unde s-au născut practicile religioase, unde erau învățați sfinții să devină sfinți. Uite, Sfântul Gheorghe care se bătea cu balaurul fix. Un varan. Cu un varan ai zis tu. Fix secvența asta era și în Capadocia, știi? De asta zic că seamănă foarte mult. Cred că era un dragon. Era dragon, da. Tot timpul las așa prin castele un tunel din ăsta pe care nu știi unde poți să ajungi, dar mereu te întrebi, mamă, oare unde merge ăsta? Cine știe ce secret să află pe aici? Probabil că de fapt este un loc foarte periculos de vizitat, dacă ai coborât acolo. Să mergem. Bună ziua la Muzeul Satului Bucovinean! Ar trebui neapărat să veniți aici dacă ajungeți și la cetatea de scaun a Sucevei. E foarte aproape, intrarea costă 16 lei de adulți și putem să vizităm inclusiv casele acestea tradiționale bucovinene în interior pentru o atmosferă autentică, tradițională românească. Hai să intrăm! Să știți că eu cred că asta este o șa de cal. Nu suntem foarte convinși și să ne ziceți și voi ce părere aveți. Și voiam să vă zic că îmi place foarte mult polonicul ăsta. Uitați cât e de mare comparativ cu mâna mea, mi se pare fantastic.
E foarte tradițional, autentic, clasic românesc, inclusiv miroase ca pe vremuri. Și așa avea o scară de asta. Cum arată? Te lovește un pic amintirea, nu? Da, mă, fix așa avea, uite. Fix așa avea o scară de asta. Urcai în pod. Fix așa era, uite, sobă. Sobă? Așa cu alb, vopsită. Mă rog, nu exact modelul ăsta, dar fix așa era. Zivită și făcută și... A, scara, acum o văd. Aha. Macat. Și fix așa aveau bunicii tăi? Model, da. Și așa aveau și pe pereți? Da. Dar spune-ne și de unde ești tu? Mehedinți. Gorj. Mehedinți. Mai dă detalii sau ți frică cu geolocalizarea? Nu, e din Mehedinți, e lângă Gorj. Ai plecat așa, n-ai terminat ora de educație cu mine istorică, tradițională de la sat? Hm? Cuptor? Păi și cu ce l-acopereau? A, uite că e ceva aici, o gaură. A, cred că chiar era cuptor, nu? Sau ce crezi că era? Nu știu, nu? Asta n-ai avut, nu? Am aflat, era pentru ars oalele de ceramică. Asta era casa unui olar. Am aflat acum de la o doamnă care știa, se pricepea mai bine ca noi. Noi nu am văzut, nu ne-am dat seama de specificul casei, dar asta e și mai interesant, pentru că acum înțeleg de ce aici sunt vasele de ceramică și aici era atelierul său. Da, am priceput acum. Andrei nu vrea să recunoască, dar sigur e emoționat că a văzut el atâtea asemănări cu casa bunicilor lui. Asta e un exemplu de casă cu doliu la ușă. O, ce m-a speriat! Doamne, ce creepy, motherfucker! Deci pe lângă camera cu bocitoare de care m-am speriat eu inițial când am intrat, oricum e foarte interesant pentru că există așa colaci care se dădeau de pomană la morți. Foarte interesant. Mai este în partea cealaltă, tot așa, parte din tradițiile noastre românești, dar eu nu le știam. Andrei mi-a spus și să-l las pe el să vă spună. Deci după ce îngropai, trebuia să dai un toiag și toiagul conținea, nu știu, un băț, vată, nu știu, bomboane, prosop, batistă, lumânare, chestii de genul conținea. Te dai de pomană. Un pachet complet pentru răposatul și este chiar genul acesta din imagini. Era ca să suflice. Că în sus. Am văzut în filme, mor. Tu ai văzut live chestiile astea? Nu, asta nu, tot în film. Ah, ok. Păi aici era... E doar perspicace. Fierar. Fieraro, da. Foarte tare cum au gândit. Deci mi se pare super interesant. Am fost la Muzeul Satului de la București și ăsta mi se pare peste acela pentru că are un specific. Fiecare casă are o poveste, o meserie sau un sentiment. Și am ajuns și în casa țesăturilor din Bucovina. Era una dintre principalele lor modalități de a trăi, de a produce, de a fabrica. Ouă încondeiate, țesături, olărit, munca pământului. Deci cum? Pentru ce e? Pentru pus porumb. După ce culegeai porumbul, îl pune aici. După ce culegeai porumbul, îl pune aici. Coșer. Coșer, da, se pare că nu știam. Da, aveați multe piese de arhitectură în curtea acolo la Șovarna. Îmi dau seama că era full curtea. Da, Plină cu tot felul de instrumente. Că aici suntem la muzeu, gen, le surprins pe toate, știi? Da, și tu aveai și din aia, ia uite și din aia, uite și o mieliță, și o război și de toate. Da, exact. Băi, eu nu m-am combinat cu oricine, frate. Băiatul meu îi pui din asta de boieri. Să stea pe timp de afară, știi? Pe asta? Asta, să stea pe aici. A, asta. Ce interesant. Din aia de... Stai să nu dau cu capul. Că erau micuții casele. Mamă, ce mișto-i portul ăsta.
avea gen și pentru încălzire. Ia zi, Andrei, ți-a plăcut aici? Foarte mult mi-a plăcut. Mi s-a părut că ți-a plăcut chiar mai mult decât la cetatea Sucevei. Da, da. Păi când eram mic n-am trăit prin cetate, dar în case de asta am tot mers. Eu, în schimb. Tu ai la cetate? Nu, da, străbunicul Ștefan. Da, bine. Aia era casa noastră de vacanță. Mai ouă. Și cu asta se încheie vlogul nostru din Bucovina. Acum avem un drum de 7 ore până la București. Fingers crossed că nu o să fie mai mult. Vreau să vă mulțumesc dacă ați ajuns până aici, să vă invit să vă abonați la canalul meu dacă nu ați făcut-o deja, să-mi lăsați în comentarii, sincer, chiar mă interesează și vreau să văd care este perspectiva voastră asupra Bucovinei, imaginilor pe care vi le-am arătat. Cine e frumos lui mama? Cine e frumos lui mama? Cine e frumos lui mama? Sufletul meu mic. Da, mama, cu urechea ta frumoasă. Mângâie mama băiatul ăsta frumos. Mângâie mama băiatul ăsta. Așa. Gata, mergem? Da. Pacă-ți-l lui mama. Frumos lui mama. Uite ce vrea el să-l mângă, iubitul meu frumos. Voiam să vă zic și un buget de călătorie, era să uit. Per total am cheltuit, bine, trebuie să luați în calcul și că totul este variabil în funcție de cât cheltuiți voi și în funcție de restaurantele unde mergeți, cum aveți voi consumul la mașină. Dar ca să vă ofer așa o imagine orientativă asupra prețurilor și costurilor pe care le-am întâmpinat, 2 nopți, 2 zile complete de vineri, de dimineață până duminică seara, am plătit în total, amândoi, aproximativ 2300 de lei, maximul. Nu am făcut niște cheltuieli foarte riguroase, dar în acești bani a fost inclusă cazarea, care a fost 575 de lei, împreună cu drumul, care a costat 600-700 de lei, deci o mare cheltuială a fost aceasta, cu atracțiile turistice, nu ne-am luat suveniruri, nu ne-am luat nimic turistic, să zic așa, dar ne-am simțit bine, am intrat în mai multe locuri, le-am vizitat, am mâncat ce ne-a plăcut și ce ne-am dorit și a fost per total o experiență foarte, foarte frumoasă. Bă, ne-a intrat dita mai căcatul ăsta de fară. 6 mașini acolo, accident în pana mea. Stați și dați flash-uri ca handicapații ați dat. Mai este o mașină? Să mă uit, nu știu. Hai să vedem. Și dacă tot ați ajuns până aici, vreau să vă arăt și câteva imagini pe care nu le-am montat mai la începutul videoclipului, că m-am gândit că poate o să nască păreri controversate, dar vreau să știți că este un pamflet și mai sunt și momente în care avem stângăcii sau ne bâlbâim, cum este cazul de față, și vreau să vi le las pe acestea în imaginile următoare ca să vă fac să zâmbiți la final. Ne vedem data viitoare. Putem începe. Mocănița Huțulca este din anul 1888 în vigoare, cum se cheamă? Închide, Doamne, în vigoare. Și toate figurinele seamănă între ele. Cine a desenat știa să facă un singur chip de om. Le-a făcut pe toate la fel. Secolul 15, asta. Da. Atât au putut. Și Fecioara Maria are doar capul acoperit. Păi știi, voiai mă să-i facă plete? Da. Shakira. Da, mai sunt, probabil, da. Nu sunt. Toate au capul acoperit. Vom prezenta. Pe lângă toate acestea vă vom prezenta minunățile ce să... Așa. Aha. Bun. Și vă invit să rămâneți cu mine până la... Către locul unde erau folosite lemnele, că am uitat cuvântul respectiv. A cădea, acolo trebuie să fie zămislită... Să mai lase războaiele. Un videoclip cu de toate. Alegerea locației construirii mănăstirii. Construirii mănăstirii, ce obositor, de ce vorbesc așa cu atâtea substantive la genitiv? Mă gândeam cum să formulez ca să le introduc pe Mihai Creang, așa, pe... Bine, hai că mă așez. Hai că mă așez.